Salutare tuturor! Astăzi vom discuta despre contactor, un dispozitiv esențial în multe aplicații electrice. El se regăsește în mai multe forme și dimensiuni, după cum vedeți în imagine, depinzând de producător, dar toate au la bază același principiu de funcționare. Contactorul este un tip de releu electromagnetic utilizat pentru a comuta circuite de putere, fiind capabil să controleze sarcini mari, cum ar fi motoare electrice, sisteme de iluminat sau alte echipamente industriale. Bobina electromagnetică. Această componentă este inima contactorului. Atunci când ea este alimentată cu tensiune, generează un câmp magnetic care atrage partea mobilă a contactorului și închide circuitul. Alimentarea bobinei poate fi în curent continuu sau alternativ, în funcție de specificațiile contactorului. Partea mobilă. Aceasta este secțiunea care se deplasează atunci când bobina este activată. Partea mobilă include contactele mobile, care se mișcă în direcția contactelor fixe. Această mișcare asigură închiderea sau deschiderea circuitului. Partea mobilă este adesea atașată de un resort, care o readuce în poziția inițială când bobina nu mai este alimentată. Partea fixă. Partea fixă include contactele fixe și miezul magnetic fix. Aceste contacte nu se mișcă și sunt poziționate în așa fel încât să fie atinse de contactele mobile în momentul închiderii circuitului. Astfel, când contactele mobile ating contactele fixe, circuitul electric este complet, permițând curentului să treacă prin el și să alimenteze sarcina. Arcul electric și camerele de stingere. La deschiderea unui circuit care transportă curenți mari, se poate forma un arc electric. Contactorii sunt echipați cu camere de stingere a arcului, care limitează și elimină acest fenomen, protejând astfel atât contactele cât și dispozitivul în ansamblu. Carcasa. Carcasa este exterioară și izolată, protejând atât componentele interne cât și utilizatorul. De asemenea, asigură rezistența contactorului la condițiile de mediu și la solicitările mecanice. Carcasele pot fi din plastic sau metal, în funcție de destinația contactorului, iar pe ele se regăsesc toate specificațiile contactorului, despre care am vorbit în alt video, cum se interpretează, și am să vă las un link în descriere. Am să vă prezint acum principiul de funcționare a contactorului. În imagine avem, după cum vedeți, siguranța principală, un transformator de la 380 la 220 de volți, un buton de comandă, bobina contactorului, armătura mobilă cu contacții mobili, contacții fixi, armătura fixă și motoarele. În prima instanță vom închide siguranța principală și vom alimenta transformatorul și partea primară a contactelor fixe. După aceea vom apăsa butonul de comandă, iar când contactorul este alimentat, curentul trece prin bobina electromagnetică. Aceasta generează un câmp magnetic care atrage partea mobilă, deplasând contactele mobile spre contactele fixe. În momentul în care acestea se întâlnesc, circuitul se închide, iar energia electrică poate trece prin el pentru a alimenta sarcina conectată, în cazul nostru motorul electric. Când alimentarea bobinei este întreruptă, câmpul magnetic dispare. Un resort din partea mobilă împinge contactele mobile înapoi în poziția lor inițială, iar circuitul este întrerupt. Astfel, sarcina este deconectată de la sursa de alimentare, asigurând oprirea sigură a sistemului. Contactorii pot fi controlați fie manual, fie automat și sunt indispensabili în sistemele de control și automatizare industrială, datorită fiabilității și capacității lor de a gestiona curenți mari. Vă mulțumesc frumos pentru atenție, iar dacă vreți să mă urmăriți pentru următoarele proiecte, dați subscribe și, bineînțeles, vă aștept și cu un comentariu. Toate cele bune!